Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală. Dacă titlul v-a atras, înseamnă că aveți aici mesaje pentru voi. Citirea este valabilă atunci când o vedeți. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje au cărțile să vă transmită. Wow! În primul rând, voi treceți printr-o perioadă de transformare. Treceți printr-o perioadă specială în care aveți ocazia să vă transformați din omidă în fluture. Aveți ocazia acum să schimbați viața voastră, să încheiați o relație toxică, să vă înfruntați propriile frici, iarăși este un moment fantastic. Parcă simt așa o eliberare pentru cei mai mulți dintre voi. Acum este momentul vostru, acum când voi urmăriți citirea. Sunteți puțin temători, nu prea sunteți deschiși la noutățile care apar în unele cazuri. În alte cazuri, nu vă speriați, dragii mei, de ceea ce s-a terminat sau de ceea ce se termină în viața voastră, pentru că acum aveți ocazia, mai mult ca niciodată, așa cum am spus, să ieșiți dintr-o situație extrem de toxică. Parcă vă este teamă de o situație care ține de un drum lung, străinătate. Alții parcă stați puțin pe loc, mai analizați lucrurile și este posibil ca această transformare, ca acest final care se petrece să vină în viața voastră și ca un blocaj. Dar este un blocaj pe care și voi îl țineți, tocmai pentru că vă este teamă, pe de o parte. Pe de altă parte, simt aici foarte intens faptul că Universul, Dumnezeu, cum vreți voi să spuneți, pur și simplu v-a pus puțin pauză ca să mai reanalizați lucrurile. Unii văd că aveți ocazia să vă vindecați, să echilibrați o situație. Poate intrați în contact cu persoane din trecut. O persoană iarăși care este la distanță vă poate da o veste. Foarte intens următorul mesaj. Revedere, reîmpăcare cu un suflet pereche. Un moment în care voi puteți să vă eliberați. Parcă cineva încheie o situație în privința căreia voi ați așteptat foarte mult, poate și cealaltă persoană a așteptat și în sfârșit vă văd luminați, vă văd bucuroși. Ia uitați și sărbătoriți, celebrați ceva în alte cazuri. Parcă e ziua unui copil sau ziua unor persoane din trecut. Poate fi ceva ce ați așteptat mult timp și acum în sfârșit aveți ocazia să reparați. Poate fi un proiect pe care îl aveți și pe care acum îl puteți pune în practică. Acum este momentul. Cred că voi vă eliberați aici dintr-o situație toxică, poate vouă sau altei persoane. Era foarte teamă de această schimbare, de acest final, care este extrem de benefic pe de altă parte. Văd că, nu știu, parcă s-a întâmplat sau se întâmplă un eveniment care ține de ori o problemă financiară, ori o problemă de sănătate în alte cazuri, care pur și simplu v-a pus capac, care poate a fost ca un imbold pentru voi să schimbați ceva anume. În alte cazuri, mai ales pentru cei singuri, vă văd puțin supărați aici că sunteți singuri, dar, dragii mei,
Încercați să vedeți că este o perioadă în care voi puteți să deveniți un fluture dintr-o omidă, puteți să zburați. Nu trebuie să mai mergeți pe pământ, nu trebuie să vă mai chinuiți, să înaintați în viață. Unii poate sunteți într-o trezire spirituală, văd aici. O așteptare mare care vă apasă. În alte cazuri, încercați să nu vă supra-solicitați foarte mult atunci când vine vorba de studii înalte, călătorii îndepărtate, străinătate, iarăși, dacă e vorba de o relație la distanță, încercați să lăsați lucrurile de la sine. Ați așteptat mult timp această decizie și să știți că ea vine. Vine și va aduce o foarte mare bucurie. Aici, dacă e vorba de o relație la distanță, lucrurile se vor remedia în timp, vor fi mult mai benefice, mult mai pozitive și chiar aveți ocazia să fiți împreună cu această persoană. Pentru cei care sunteți într-o relație, e ca și cum cineva vă cheamă la el sau la ea. Hai la mine, hai să rezolvăm. Iarăși, voi care trebuie să ieșiți din blocaj. Ce frumos se vede. Trebuie să tăiați odată această frânghie. Vine furtuna, dragilor. Eliberați-vă. Deja aveți o șansă, aveți o noutate plăcută. Pentru cei singuri aveți ocazia să cunoașteți o persoană, dar trebuie să fiți comunicativi, să fiți foarte sociali, foarte sociabili și să fiți deschiși la noutățile care apar. Pentru că sunt niște șanse absolut fantastice. Iarăși, dragilor, lăsați trecutul în urmă, lăsați dependențele, lăsați lucrurile toxice din viața voastră, pentru că acum vine eliberarea, pur și simplu. Și uitați cât de frumos se așează lucrurile în viața voastră, cât de frumos. Posibil pentru unii să aveți parte de o perioadă în care vă pleacă prietenii sau pur și simplu voi nu vreți să mai țineți legătura cu o anumită persoană sau cu cineva din familie, cu persoana iubită, știu eu, depinde de fiecare. Fiți deschiși la aceste schimbări, pentru că acum aveți ocazia să aruncați afară din viața voastră toate lucrurile murdare, toate lucrurile urâte, toate lucrurile rele și puteți să vă vindecați. Ia uitați, cel puțin pe plan personal, aici nu știu, ori se lasă cu o căsătorie, se lasă cu ceva de genul acesta. Însă mi se transmite foarte intens ideea de suflet pereche, de persoană din trecut, deci poate fi o împăcare sau, știu eu, pentru cei care vă aflați într-o relație și lucrurile funcționează, să știți că o să depășiți un impas în care ați fost sau un impas în care sunteți. E ca și depășit. Și văd multă iubire, ia uitați, foarte multă maturitate la care veți ajunge. Maturitate mentală și maturitate emoțională. Unii puteți avea legătură cu două instituții, nu știu, parcă zona medicală, spirituală, tot ce ține de istorie, de trecut, de vindecare și cu încă o instituție care ține de strategie, de acte, hârtii, documente. Nu vă mai stresați aici, pentru că lucrurile sunt deja încheiate, lucrurile deja sunt rezolvate și urmează o perioadă extrem de frumoasă în viața voastră. Și nu mai durează mult, asta vreau să înțelegeți, că nu mai durează mult. Cel puțin cei care înțelegeți să lăsați în urmă anumite dependențe, anumite probleme pe care le aveți aici, veți reuși să depășiți mult mai ușor acest impas. Dar în final totul e bine, după cum văd aici. Dacă e vorba de zona profesională, mai este o perioadă de așteptare, poate mai aveți de făcut un drum lung pentru a rezolva sau mai așteptați un răspuns de undeva de la distanță, un răspuns care întârzie, dar care apare și care vă ajută să rezolvați ceva, să ajungeți la îndeplinirea idealurilor dumneavoastră. Pentru cei care aveți o problemă în familie, lucrurile se rezolvă. Și văd o revedere, o împăcare, un rol pe care dumneavoastră, iarăși, l-ați putea avea de vindecător, de vindecătoare în cadrul familiei.
sau în cadrul unui grup de oameni. Văd iarăși în alte cazuri o problemă care ține de familia voastră, de un copil sau de transformarea relației în care sunteți la nivelul următor. Ori vă este teamă, ori unii sunteți singuri, ori pur și simplu sunt anumite piedici, dar care pleacă, care se duc. Însă nu uitați, așa cum v-am spus, că și voi, din punct de vedere energetic, dacă alegeți să vă curățați, să mai eliminați lucrurile negative din viața voastră, să fiți deschiși la schimbări, pur și simplu lucrurile se pot rezolva peste noapte. Aici văd undeva la 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni din momentul în care vizionați acest videoclip. Depinde și de voi cât de repede se întâmplă, pentru că, așa cum v-am spus, pe cât vă eliberați mai repede, pe cât vă vindecați și vă rezolvați anumite probleme sau ieșiți din relații toxice, că unii sunteți în relații toxice, nu neapărat relații de iubire, poate să fie și de iubire, prieteni care aparent sunt prieteni, dar de fapt nu sunt, persoane din familie, persoane care văd aici că au probleme de sănătate, au probleme financiare, sunt persoane care țin foarte mult cu dinții de planul ăsta fizic de aici. Vouă nu vă trebuie așa ceva. Sunt persoane care vă trag în jos, cum s-ar spune. Eliminați-le din viața voastră. Foarte interesant. Acum să vedem zodiile implicate. Avem Scorpion, Săgetător, Leu, Berbec, Rac, Pești, Taur, Fecioară, Capricorn. Foarte interesant, dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.